Anna, bine e vremea Facebook-ului. Ce? Modemule, ești bine? Răspundem, vorbește-mi, ce s-a întâmplat cu tine? Modemule, cine ce ți-a făcut? Oricine ai fi, o să te găsesc și o să-mi răzbun modemul. Uite, aici suntem în poză când te-am adus prima dată acasă. Puterea internetului să vină la mine! Puterea internetului să vină la mine! Hai, trebuie să-mi dau check-in. Uite aici, poză de când ți s-a mărit pentru prima dată viteza. Nu vrei să te odihnești puțin? Poate ești doar obosit. Poză de când a băgat fibra optică, uite ce fericit ai fost. De ce m-ai lăsat la greu? Toate mi se usucă pe Farmville, toate mi se usucă. Puterea internetului să vină la mine! Puterea internetului să vină la mine! Ce fierbinte ești, nu vrei să iei un paracetamol? Ci că e foarte bun când te simți înfierbântat. Trebuie să-mi recoltez pe Farmville, hai semnalule, te rog, că mi se usucă toate pe Farmville. Hai înapoi, hai, te rog. Hai, no. Hai, că te se usucă. Serios, tot arzi. Hai, serios, ia un paracetamol. Pui mei, mă, că nici mega pe telefon nu mai am. Prietenași, e foarte nasol când îți scade netul. Cred că știți și unii dintre voi. Dacă v-a plăcut clipul, ca de obicei, dați un dash în sus. Dacă nu vă place, știu că dați dash în jos. Să vă abonați pentru a primi și celelalte clipuri când le-am publicat. Până în episodul următor, pace în lume, prietenașii mei.